Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Moba Zoo. Și nu uitați să dați un like, să vă abonați. Eu azi m-am apucat să schimb o roată. Mi-am aminte să mă duc la Franci să vorbesc cu el ca să fac 25. Și am făcut garajul și trebuie să mergem să ducem lemnele astea ca să apuce să facă garajul. Hai să mergem. Ușor să nu ne cadă, să nu călcăm iar pe roțile astea cum am călcat și în episodul anterior. Dăm cu față. Bă! Hai cu față. Mergem ușor, ca să nu pierdem lemnele. 50 de lemne trebuie să duceți, 48 nu știu. Hai să-i dacă avem 48 de lemne. Sper că nu vreau să mă fac într-un iar să tai lemne să iar. Le-am făcut o chem ca să nu mai stau. Că trebuie să aveți mult. Mergem așa. Nu acolo. Acolo la punctul la verde nu. La punctul ăsta alt. Ia. Gata. Fix. Mersi frățioare. Voi începe munca la garajul pe mâine. Da, deci trebuie să așteptăm mâine. Oricum, cred că în episodul următor o să avem garajul gata. O să intru pe joc și îți dau să fac o seară mereu ca să termin de garajul. Bă, dar nu, mergem în oraș. Mergem în oraș prima dată. Adică nu, azi facem bug-ul. Vreți să facem bug-ul? Da, azi facem bug-ul. Da, trebuia să mă duc în partea aia, da. Hai să mergem să luăm un... Mergem la scrapyard. Și după aia, la cabana aia am aflat că există piese pentru bug. Și dacă nu mă duc acolo, n-am pus să fac bug-ul. Așa că trebuie să mergem acolo. Hai să mergem. Sper să mă rămânem fără benzină, adică dăm să alimentăm prima dată. Facem full. Mergem prima dată în oraș ca să alimentăm. Și după aia mergem spre cabană. Și la scrapyard. Opa! Ca să nu rămânem fără benzină. Dacă rămânem fără benzină, o să... Nu putem să facem ca pe The Long Drive metoda cu volanul, că dacă nu o făceam. Băiatul cu duba, nu cred! Hai să cumpărăm niște piese să le lăsăm aici. Avem piese de cumpărat? Ia ce avem pe aici. Salut! Mamă, o să venim să ne luăm nos. Vreau să schimbăm și motorul la mașină. Da, avem de cumpărat, dar acum nu avem bani, că cabana e numai 5.000 costă. Pardon. Bă, mergi în față. Vedeți treaba ta. Ma, dacă fac chestia asta mai seamă care o scot în a întâia sare pistoanele. Să duce mașina. Nu zic că e închis. Încă nu. Dar ar trebui să mergem acasă după aia. De asta băgăm, nu? Facem și noi full. Și dacă tot, hai să mergem până în magazin, dacă tot mergem acasă, să luăm niște kituri de rugină totuși. Hey, comment est-ce qu'il va aujourd'hui? Hey, prends-toi ton petit canette de sirop pour la route, là. Așa. Le punem acolo. Că mai avem, ați văzut acolo de făcut la mașină. Reparațion de roile.
Le punem acolo, bă. Nu cădeți, nu? Stați acolo pe banchetă. Mai mergem, mai avem 2. Gata, s-a închis magazinul. Doar 2 am apucat. Hai să mergem acasă totuși. Am luat 2, cred că 2 mai trebuia să-i dăm. Bă, nu deschide geamul să pierd eu toate astea. Haideți să mergem acasă. Bă, nu aici. Aici. Gata, mergem acasă. Full făcut. Buzunarul full. Rezervorul full. Să vină corona. Da, mergem acasă. Trebuie să ne culcăm. Da, și o să vedem și garajul făcut. Dar trebuie să ne dăm BMW-ul de acolo, că dacă nu... Da, hai că prindeți garajul un pic. Totuși. Ne trezim mâine, fresh. Drift. Drift, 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 drift. Gata, s-a făcut seara. Salut, Francis. Mersi de garaj. Mergem să ne dăm BMW-ul într-o parte de acolo. Că dacă nu, să nu îl bubuiască. Și lăsăm mașina așa aici. Stingem astea. Hai să dăm astea într-o parte de aici. Aoleu, cum mai dă BMW-ul într-o parte? Trebuie să-i pun înapoi șuruburile la roți. Avem chin. Dar cât facem noi? Hai să le punem repede. Dar puteam să-i dau rata să o pun pe aia altă și după aia. Hai repede. Că ne prinde noaptea. Așa. Mutăm cheia aici. Scoatem ăsta. Dăm și pe el acolo că e bun. Dăm și castofonul, că și ăsta o să-l punem pe BMW. Îl dăm acolo. Urcăm repede BMW-ul. Îl pornim. Trebuie să mergem să-i facem full și la asta. Uite așa, îl băgăm aici. Excuse-le. Da. Uite așa, îl parcăm. Aici, mergem și ne culcăm. Perfect. Bă, de ce m-am trezit mă la ora asta? Nu mai putem să ne culcăm? S-ar peste noapte, da, vreau. Șase, 38, hai că e bine. Oricum trebuie să... Hai prima să mâncăm. Ca să nu ne trezim că... Ia uitați ce mișto! Wow! Hai să plecăm la drumeție. Portbagaj. Ușă. Și mai dăm că ne întoarcem în oraș și mai luăm vreo 4 de alea. Trebuie să plecăm la drumeție. Pa, acasă. Uitați și garajul. Ce mișto arată. Trebuie să pornim. Acolo e roșu. Bă, dar ce lag am. Salut, Francis. Hai să mergem. Ușor, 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 ușor. Așa.
Da, hai că am coborât direct. Trebuie să întoarcem. Cei care nu știți pe unde este scrapyard-ul, puteți să vă uitați acum sau să dați în videoclipurile anterioare, când era. Adică în videoclipul anterior. Este acolo. Când mergeam la scrapyard. Sau, dacă vreți, uitați-vă acum. Op. O să facem episoade și cu Farming Simulator 19, 22, dar trebuie să mă pregătesc. Acum sunt la seria cu Mombazul și după o să trec la, cred că la seria cu aia, da, cu Farming Simulator 19 și 22. Aici frânăm și dăm și un lift. Mergem să cumpărăm cabana. Aparent este o cabană aici. Aici. Și o să fie cabana noastră. Ia. Avem bani? Avem. Opa! S-a deschis ușa. Ia uitați, adică nu e, trebuie să mergeți așa pe aici. După aia, mamă, dar ce drum ciudat. Uitați cabana, mamă, ce mișto e. Hai să urcăm aici, în sus, că o să-mi cadă itemele din mașină. Dăm un pic cu spatele. O oprim și tragem frâna de mână, că o să... Hai să vedem. Uitați! Partea rezervor. O punem aici. Transmisie. Oh, bun. Mai avem ceva? Canistră! Dar asta e mai mică, e de 10 litri. Asta o băgăm în interior. Da. Acum putem să plecăm de aici. Vedem cu spatele. Și acum plecăm de aici. Mergem în zona scrapyard. Și după aceea mai avem încă o locație, o să vedeți. Dacă vreți să faceți bani, dacă nu vreți. Și acum mergem în continuare în față. Așa, mergem la scrapyard. Frână! Vreau să cad. Aici aparent puteți să vindem și metal, ce mai avem, ce scoatem după BMW-ul. Hai să tragem frână, nu? Și mergem, știți, uite, uitați că am lăsat aici astea. Veniți, le puneți aici, stați un pic să deschidem asta. Du-te mai în față atunci. Da, acolo poți să stai? Așa. Și mai avem o parte, știți. Scrap coin. Nu ești prieten suficient de bun cu request pentru a ajunge aici. Deci aici avem al doilea BMW și cum le misie. Nu cred, o luăm acasă. O să vin să o luăm acasă. Da, trebuie să cumpărăm căruciorul ăla. O să strângem bani să-l cumpărăm. Nu e aici, la aia altă. O să strângem bani să cumpărăm căruciorul acela, că ne trebuie pe lista de sarcini oricum. Și o să venim și o să luăm această mașină de aici. O să o aducem acasă la noi. Că aparent trebuie să facem un derby cu ea. Deci. Așa, și trebuie să mergem și pe plajă. Vă arăt unde e și plaja. Să le băgăm în interior. Hai că are loc aici. Haideți să mergem.
Mergem tot în față. Mamă, ninge! Bă, ești nebun? Asta avem cui după această mașină. Mergeți în față. Ușor! Și urcați uite pe aici. Urcați așa pe aici. Și mergeți în față. Coborâți pe aici. Uite așa. Și uitați în față o parte din buggy. Este scaunele. Și cu polisilele acelea, nu știu ce. N-are cum să o ia. N-are cum să ducă. Și le punem aici. Și puteți merge acasă. Plecăm spre casă acum. Dar nu avem combustibil, asta e cea mai treabă. Dacă mergem la oraș, o să băgăm benzină în canistra aia, că tot avem noi. Ca să băgăm la buggy, să ne plimbăm cu el. Mamă, ușor. Acum mergem încolo. Acum mergem acasă, adică spre oraș. Să vedem, filmează. Mamă, bine nu se aude ca în The Log Drive. Nu le punem aici. Hai, mergi! Avem toate buggy-urile. Știți că avem 6 părți. 1, 2, 3, 4, 5 și mai este partea aia acasă. Tuburile alea, le-am pus, știți. Dacă v-ați uitat la episoadele anterioare. Dacă vreți să vedeți toată seria, intrați la episoadele anterioare ca să aibă legătură. Și dați acolo un like ca să mai fac. Hai să strângem 3 like-uri. Totuși, dacă vreți episoade, hai să strângem și noi 3 like-uri acolo. Vă faceți pe aici. Și dați acolo o abonare ca să fie treaba. Mergem așa, acum cred că mergem în oraș, nu? Da, mergem să luăm mai luăm niște kituri de rugină, să luăm benzină pentru buggy. Uite așa. Coborâm pe aici. Toate astea. Și aici. Așa. Să facem pe aici. Mamă, mi-a căzut astea. Stați un pic, că revin. Gata, am revenit. M-am dat jos să punem astea de un moment dat. Le punem aici. Să mergem.
Uite așa. Mamă, nu mai e băiatul cu duba. Nu! Iar mi-a sărit scaunele vieții. Bă, ce mă enervează scaunele astea. Și de sâmbătă, nu că e deschis. Luăm canistra. Trebuie să o punem și noi în picioare. Așa. Deschidem aici. Luăm benzina. Băgăm. Full deja. Oh. O băgăm în mașină. Și mergem să cumpărăm niște kituri de rugină. Salut! Hey, comment est-ce qu'il va aujourd'hui? Ah, rappelle-toi une petite canette de sirop pour la route, là. Le punem și pe ele aici. Nu, aici. Hai, pa! Să luăm și un spray? Hai că nu mai luăm. Bă, ce mă lagă ăsta așa? Sunt acum avem, suntem și mai încărcați. Ajungem acasă, facem buggy-ul și dăm jotură cu el, normal că de-aia la benzină, nu? Așa. Dăm un driftuleț. Nu, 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 nu. Hai că am mi-a sărit. Unul e aici. Trebuie să iau pun găurile astea, celălalt. Și mai avem scaunele. Unde s-o fi dus ale? Uite-le acolo. Măi. De ce a scăzut voi? Că eu nu înțeleg. A? De ce a scăzut? Ha. San Francis. Uite cum stă pe scaun. Bă, stai, bă, acolo! Mamă, ce mă enervează ăștia pe bune cu aiurile lor. Ha. Bă, dar ninge afară, aici e iarnă. Afară în joc, că e toamnă. Și am ajuns și noi acasă în sfârșit. Începem. Luăm scaunele, venim pac. Luăm roțile, luăm suspensiile. Le punem pac. Ce mai avem? Luăm motorul, îl punem pac. Luăm astea, volanul și cu kilometrajul. Îl punem pac. Și venim cu roțile. N-ai găsit toate părțile, felicitări ție, acel bug este atât de distractiv de condus, nici măcar
pot descrie distracție plăcută. Mulțumesc! Vedeți, nu pornește. Mergem să luăm canistra cu benzină. Hai să dăm și la frumușica, păpușica niște kituri de rugină. Astea, nu. Dăm și pe bară. Și am mai rămas cu 2 kituri. Păi dăm și la asta. Nu? Uite, altceva. Mai avem să-i dăm și la asta, da? Dăm. Hai să-i băgăm. Voia la văles mi se pare mie. Așa, mergem să-i băgăm benzină. O mănâncă pe toată. Și mai tot mai e de băgat, cred. A, nu. Ba, da, mai e. Da, e destul la cât mă plimb eu cu ea. Mai trebuia și un kit de răugin la asta. Ia. Ma! Cream că are frână de mână. Să o îmbare și un pic ea. Nu! Păi ne urcăm prea multe. Wow, face cred că 100 în 5 secunde. Cep 10. 5! Oh, dacă pe aici au ambales, nu trebuie să duce 40. Hai să oprim, că nu e de joacă cu asta. Da, hai să ce mai avem de făcut. Completează garajul, da, o să instalează o transmisie manuală. Păi nici nu am pus roțile și fac transmisie manuală eu. Da, și ce vreau să mai fac? Nu mai știu. Roțile o să le schimbăm în videoclipul următor. Și ce mai avem după aia? Cumpăr o remorcă de aluminiu mică, vedeți că ne și trebuie, uite, și cumpăr o remorcă tip cărucior. Conectează scasa la rețeaua electrică, da, o să facem și asta. Vine un pachet de cartofi pai, uite, și zice aici deblochează coingul vechi. Și pe următoarea pagină la avansat o să scrie deblochează prezul, mai există o mașină. Lemisie o cărăm. Dar totuși hai să mergem până la shop să vedem cât costă emisie. Emisie. Nu, mergem în episod aviator. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Și revenim cu episodul următor mâine. Pa, pa!